Acum spune-ne cum o percepi pe Delia. Um, Am găsit-o pe un drum pietruit, prăfuit, pietruit. Ai văzut cum sunt căruțele alea cu două roți, fără cal de tracțiune, doar cu chestiile alea așa și tragi tu de ea și mergi. Stă acolo, decât că are niște pietroaie foarte mari în față, multe pietre și ea efectiv nu poate să treacă peste zidul ăsta de pietre și din cauza insolației o văd când și când îi stă așa ghemuită lângă roata cruții când se duce și varsă. Iar se întoarce, iar varsă, iar se întoarce și ce mi se pare foarte ciudat, mi-a cerut ajutorul să treacă cu căruța peste zidul ăsta, dar zidul ăsta cum să spun, este strict cât ține drumul ăsta. Adică dacă ar lua cu căruța așa, ar putea să treacă. Dar nu vede, spune că asta o pot vedea eu, ea nu vede, ei se pare că e zid de colo până acolo și ca să se întoarcă înapoi este foarte mult drum de mers până la satul cel mai apropiat. Păi să o rugăm să atingă cu degetul energetic aceste obstacole din fața ei, să vedem ce scrie acolo, ce informații îi transmite, ce emoții, ce gânduri, ce... Stigmatizări. De cât timp a acumulat ea aceste stigmatizări? Nu-i aparțin toate. Majoritatea sunt de la familie. Erau așezate în drum și au blocat-o, nu? Îmi spune că trebuie să ducă mai departe ceea ce a lăsat familia. Sunt valoroase? Ceea ce a lăsat familia sau? Sunt noduri în calea destinului ei, spune. Sunt noduri în calea destinului pe care ea vrea să le desfacă, Treacă. să le desfacă sau să le treacă și ca să le treacă este nevoie să le dizolve. Da, dar nu știu să facă chestia asta. Bun. Îi arătăm noi acum, pentru că ia să vedem câte vieți a avut Amalia în ultimul ciclu. 926. Iată, 926, ea a tot creat experiență, dar n-a decreat nimic, pentru că nu a știut să decreeze. Nu a știut cum să decreeze și nu a știut cine E destul de strângătoare, spune. Da, dar sunt mai multe obstacole a strâns, iată. Nu-i place să destrame, zice, ceea ce construiește și nu-i place să dea mai departe ceea ce îi lasă alții. Ține foarte mult la bunurile ei și ale familiei ei. Da, asta e o trăsătură majoritară a oamenilor, din păcate, pe care nu înțelegem că tot ce am acumulat, chiar dacă e munca noastră, este creația noastră, vine un moment în care multe nu ne folosesc și este absolut necesar să ne debarasăm de ele, să le dizolvăm, să le transformăm în altceva. Acum la tine se pare că a venit momentul în care, pentru că nu mai poți să treci de ele, este necesar, absolut necesar, să înțelegi și să înveți cum să le dizolvi. Delia, cum să le transformi. Și aici să începe cu începutul. Câtă energie a sufletului are acum, Amalia? 56. De unde a venit? Siriusa. De ce a venit? Siriusa. De ce a venit? Știi? Nu-mi spune nimic concret. Spune că toți vor să ajungă aici odată. Toți vor să ajungă pe Terra odată și odată? De ce? Crede ea. E palpitant și interesant. E modul în care poți să te găsești și să te regăsești la putere maximă, amplificată. Dar ea cunoaște ceva despre Terra, despre Pământ? Da, știe foarte multe. Știe de când s-a creat Pământul? Nu în totalitate, dar are vagi informații. Acolo când era pe Sirius a asistat sau a aflat
momentul în care s-a creat pământul și cum s-a creat? Are Nu, informații despre pământ? nu știe nimeni cu exactitate lucrul ăsta, spune. Dar îmi spune că cu siguranță știe că nu umanii au fost primii aici. Îl cunoaște pe Iahve? Tatăl meu îl cunoaște pe ea. Ea de când îl cunoaște? De când a intrat în Matrix îl cunoaște? Pe A Terra? auzit de el dinainte. Ce știe despre el? A contribuit la crearea pământului? A fost printre primii locuitori sau în trecere pe aici, pe pământ? Nu. Domină de mult, că domină de mult sufletele oamenilor. Nu știe nimic de el? Ăsta e primul om care a contribuit la crearea pământului. O parte dintre suflete spune că au contribuit la crearea pământului, dar se referă la parte, mi-arată energetic, cu parte umană de viață, nu crearea pământului, a planetei în sine. Ca formă fizică. Iar Se referă la viața pe pământ. Corect, Da. oarecum. Așa. Iar Iahve este un conducător al reptilienilor, care, da, a fost înaintea umanilor, înaintea vieții umane aici. Bun. Hai să-i arătăm cum poate să scape de obstacole, pentru că ea, de când a venit pe Terra până acum, pentru că a intrat în corp și a pierdut memoria, probabil că știe chestia asta, și a acceptat-o, și a pierdut multe din capacitățile pe care le avea. Și acceptă în continuare. Acceptă? Cum să spun, ea vorbește și de-aia vorbesc și eu peste tine. Am deschis canal și îți spune și o acceptă și o accept în continuare și toți o acceptăm, doar că nu vrem să recunoaștem chestiile astea. Pentru corpul fizic ar fi o destructurare și o scindare a sufletului, să poți să-ți amintești fiecare viață și cum suferi după fiecare pierdere în parte. Da, pentru că ar suferi, sigur că da. Traumele alea ți le-ai amintit, le-ai împrospătat mereu și e mai bună uitarea, într-adevăr. Da, zice, nu poți să trăiești cu chestia. Nu că nu poți să trăiești, poți să trăiești, dar corpul fizic nu poate să metabolizeze durerea asta. Zice, drept dovadă, îți pierzi un părinte și mulți dintre noi și mulți dintre voi nu-și revin pe tot parcursul vieții și a existenței în viața respectivă, pe toată durata vieții, dar se referă Da. cum ar fi noi acum, murim la 95 de ani, gata. Da, se subînțeleg toate astea, motivul pentru care experiența asta e creată așa cum este creată, dar vreau să o fac să conștientizeze modul în care ea, împrietenându-se și colaborând cu mai multe lumii, și pierde și din capacitățile pe care le are, bine, și venind în corpul fizic, din puterea de a iubi, de exemplu, din voință, din încredere în ea, și toate astea o conduc să eșueze în anumite vieți și să creeze, iată, tot felul de emoții pe care nu mai știe cum să le decreeze, că a uitat puterea din ea. Asta da, una la mână spune, și a doua la mână este că ne asumăm, noi ca suflete ne asumăm să transmitem mai departe, dar se referă la transgenerațional, ceva de genul ce a început transgeneraționalul, noi ne asumăm inconștient și de cele mai multe ori conștient să transmitem mai departe, doar că unii, și mi-arată din trecut, nu au ținut cont de chestia asta și și-au renegat misiunile care le-au avut la nivel de colectiv. Iar chestia asta mi-arată că provoacă ștampilare, provoacă stigmatizare. Adică dacă fiecare dintre ei și-ar fi făcut acolo bucățica lor, datoria, și s-ar fi străduit să-și rezolve problemele transmise, dar n-au știut cum, iată, încă un motiv pentru care ei nu reușesc, pentru că nu mai știu cum. Și se acumulează până când... Da. Faza e că pe moment ce conștientizează, percep că din pietrele astea se scad. Știi? Da. Și spune că pentru ea este o ușurare faptul că poate să vorbească, pentru ea este o ușurare faptul că poate să își descrețească senzația asta de constrângere, senzația asta că ești prins
să într-un Și nu avea pe unde să iasă, să izbucnească. De asta mi-am și pus intenția să o țin de vorbă, ca să mai conștientizeze, să mai înțeleagă, să-și deschidă sufletul, să-și amintească din trecut, atât cât se poate, să-și amintească pentru a-și recupera ușor, ușor valorile, capacitățile. Dar o să mergem noi acum mai departe, să facem mai rapid treaba și să te rog, Delia, să rostești în gând că dorești să-i cunoști pe cei cu care ai colaborat în toate viețile în aceste experiențe, entitățile, lumile nevăzute cu care te-ai împrietenit când ai venit, așa cum o face toate sufletele în corp, o fac toate sufletele care intră în corp. Și să chemăm acum, Maria, toate entitățile cu toate contractele, cu punctele, subpunctele, copiile, hologramele, amprentele, absolut toate, să vină în fața voastră, ca să-și amintească și ea proiectele din trecut și cauzele pentru care, iată, ea a ajuns să nu mai poată depăși aceste probleme care au fost create de-a lungul generațiilor. Când număr până la 3, toți aceștia vor veni în fața voastră. 1, 2, 3. Cu toată ființa și puterea ta, Delia, dorești să cunoști. Decizia ta e lege pentru corpul tău. Da, Maria. Belzebut, Ra, Iahve și primul om. 4 contracte mari și late. Puternice. Are stigmatizare pe toate. Are greutăți pe toate. Are îngenunchiere pe toate. Are conflict. Are dezechilibru emoțional. Are îmbătrânire. Târâș, ocolire, conflict, sărăcie. Și ăsta de deșidere Matrix. Ai zis Belzebut, Ra, primul om și mai era unul. Iahve. Nelipsitul drăgălaș. Iată, Delia, prietenii tăi prin care ai acceptat aceste contracte. Da? Cel care i-a ștampilat a fost Iahve. Lui îi place să îngenucheze oamenii și să-și bată joc de ei, să nu poată să-și recupereze puterea, dându-le puterea lui și acoliților lui. Spune că un porc trebuie să stea în măcirlă. Da, păi după părerea noastră el e porcul, deci în măcirlă cu el. Că el își bate joc de... El e murdar. El are sentimente neplăcute. Spune că de mult n-ați mai avut o confruntare. El are dispreț față de oameni, deci el este murdar. Are caracterul murdar. Deci înnoroi cu el. Hai să facem un foc purificator, Delia, cu toată convingerea și dorința ta. Și arunci, le dai comandă să arunce în focul purificator absolut toate contractele din scoarță în scoarță, pentru că tu acolo ai multă energie de recuperat și arzând aceste contracte, toată energia ta se va întoarce înapoi, curată, purificată și așezată la locul de unde a plecat. Și cât număr până la 3, absolut toate contractele. Dacă ai ceva să le spui, Amalia, spune. Nu, te înjură ăsta aici, da? Nu? Da. Anulez, decreez, să se întoarcă înapoi și cât număr până la 3, toate aceste contracte ard în focul purificator în totalitate, pentru totdeauna, cu amprente. 1, 2, 3. Acum. Și îți imaginezi, Delia, cum se ard absolut toate contractele, se fac scrum, cenușa se scurge în pământ, iar energia curată, strălucitoare, se întoarce la tine, în pieptul tău. Da. Și te simți din ce în ce mai puternică. Bine, și acum, Amalia, să vedem ce i-au lăsat indivizii în corpul ei, ce implanturi, ce programe, ce limitări, ce blocaje, ce emoții au creat.
Are în frunte un sigiliu care îi blochează, cum să spun, îi blochează glandele lacrimare și îi provoacă tensiune și îi somatizează durerea. Ea nu-și exprimă durerea. Ea întotdeauna pare foarte Puternică, dar suferă. tare, pare ca o nucă. Și îți dă senzația că chiar dacă o jignești, pe ea nu o afectează, dar de fapt în interior, cum să spun, îi se strânge fiecare organ în parte, inclusiv inima. Are o chestie cu mila și mila asta îi percepe coloana vertebrală 3 monede. Una între umeri, una unde încep omoplații, sub omoplați, în zona coastelor, și una în zona coccisului. Și dacă facem pământare, garantat nu o simte. Îi provoacă dureri, îi provoacă înțepături, îi provoacă senzația aia de tăiere. Da, se blochează transmiterea de energie, normal. Ăsta din zona coccisului are legătură și cu sexualitatea, cu dorința, cu plăcerea. Ăsta de la dintre umeri, cum ar veni, are o chestie cu metabolismul. E ca și când, zic bine, metabolism cu îmbătrânirea. Îi accentuează foarte mult îmbătrânirea, celulele. Îi le maturizează foarte repede. A fost conectată la calculatorul central, a fost conectată la sursa falsă. I-am șters amprentele astea. Are la inimă, nu, la nas. Cam cum își pun ăștia peste nas așa o chestie din aia, ca un bandaj. Dar e pe interior pus. Are o chestie și cu respirația, are o chestie și cu sfărăitul, dar e implant ăsta și la fel are legătură și cu glandele sudoripare, lacrimare. Îi percep ochii foarte uscați. Așa e? Ai zis? Da, până acum totul e așa. Până acum totul e așa, am auzit, am înțeles. Inclusiv ochii uscați. Da. Mă uit să văd ce îi provoacă ochii ăștia uscați. Lacrimi, lipsa lacrimilor. Lipsa frumosului, îmi vine să spun. Chakra gâtului. Are o chestie cu refuzul. E rușine să refuze. E rușine să pună limite. E, cum să spun... Să spună nu? Spune nu, cum să spun, deja când a ajuns la saturația maximă. Aha, păi da. Dar și atunci o spune pe un ton, n-aș spune milog, dar ceva de genul timid, ca să nu supere. Asta îi dezechilibrează și chakra gâtului. Mâna dreaptă, palma dreaptă. Are prinsă de palma dreaptă un fel de grenadă, neagră, dar scânteiază. Asta îi provoacă scurt circuit, îi provoacă amorțeală, îi provoacă a mâinii drepte. Câteodată și transpirație excesivă. Ea zice că e de la emoții, dar nu e de la emoții. E pur și simplu în subtil îi e teamă știe de ea, dar îi e teamă să-i dea drumul de frică să nu explodeze, să nu se rănească mai rău. Are la stomac 4
4 răni. Două dintre ele sunt provocate de viruși astrali. Una de paraziți astrali, cealaltă de larve astrale. Are o chestie cu usturatul. Percep că în momentul când mănâncă usturat, parcă îi se inflamează tot, când simte usturat, când simte piperat, parcă îi se inflamează tot stomacul și parcă simte ardei înăuntru. Exact așa văd. Da. Îi pulsează stomacul într-un fel. Percep la inimă 3... Deci cum e inima, 3 cercuri de jur împrejurul inimii. Cercurile sunt de fier. Pe o parte îi, cum îi zice, îi comprimă ăsta, câmpul inimii. Pe partea cealaltă o comprimă în a primi energie din afară. Da, deci blocatoare. Totodată îi creează și tensiuni și conflicte cu cei din jurul ei. N-aș zice neapărat certuri, cât aș zice, ai văzut că totodată se simte tensiunea aia în aer. Ceva de genul, stăm într-o încăpere și parcă simțim că trebuie să izbucnească un scandal. Da. Și la ea nu prea se întâmplă chestiile astea, dar la ea e senzația asta, că tot timpul trebuie să apară un scandal. Știi, se poartă cu mănânci și merge pe vârfuri ca să nu... Aceleași cercuri le regăsesc de jur împrejurul abdomenului ei. De acolo și senzația câteodată că e prea... că se inflamează prea mult în burtă. Zic bine, inflamează? Balonează. Balonează, așa. Acum ele de jos. Percep la renichiul drept două prune. Sunt 2 implanturi sub formă de prune. Asta o ține foarte ancorată și stabilizată în probleme, o face tot timpul să care, să preia greutățile altora, să tragă la jug, îmi vine să zic. Da. Și totodată să-și asume responsabilitatea. Ea crede că toate problemele tuturor e responsabilitatea ei să le rezolve. Văd foarte multe resentimente, comparație, inferioritate și frică de critică în ficatul ei, în bilă, la fel. Îi percep în vezică și în splină. Foarte multă credibilitate, foarte multă vinovăție și foarte multă absență de plăcere, îmi vine să spun. Credibilitate sau credulitate? Credulitate. Ea e credulă, adică crede pe oricine, a? Asta ai vrut corect, să zici. corect. Da. Adică, cum să spun, trebuie să greșești de prea multe ori în fața ei ca să-și piardă încrederea în tine. Dar dacă ai greșit acum și îi spui, te rog, iartă-mă, e imediat ai iertat. Iar îi greșești, iar iartă-mă, e imediat ai iertat. Așa e? Da. Da. Corect. Da. Are un avort foarte vechi, un cordon foarte vechi. Foarte vechi. Din alte vieți, Delia. Da. Acum l-am scos. A avut o chestie cu chisturi ovariene. S-a încercat hibridare pe ea, nu s-a reușit. Dar e cum să spun, îi percep
ăsta, cum îi spune, uh, atât vaginul, cât și uterul, cât și trompele, cât și ovarele, foarte rigide, foarte pietrificate, foarte închistate, constrânse. Uh, e... A suferit niște violuri. Și găsesc aici foarte multă rușine, găsesc aici foarte multă vinovăție, iar găsesc aici foarte multă umilință. Găsesc aici foarte multă supunere. Pot fi violuri energetice? N-am auzit. Dacă sunt violuri energetice sau în realitate. Nu sunt energetice. Alea sunt experimente, alea sunt altceva, da. Extragere de energie, da. Care nu lasă așa urme în fizic. Da. Mă gândeam că am fost atrăgătoare ca domnișoară și foarte mulți băieți au dorit contacte sexuale cu mine, deci să zic că ar putea fi asta sau violul la propriu. Îți amintești violurii din viața asta? Nu. Da. Doar tentative. Tentative, da. Ca să zicem așa, memoria vieților trecute, știi? Ți s-a întâmplat în viața asta, da. Piciorul drept, pe lângă faptul că are foarte mult ciment pe el. Ca să nu avanseze, a? Să fie greu. Grea. Are foarte ca undă de formă, are foarte mult numerit, nu sunt demnă pe piciorul ăsta. Plus cimentul, care este de la genunchi în jos, de acolo și durerea de genunchi, pentru că ea când pășește, deci cum să spun, aici e genunchiul, cimentul are până aici la genunchi și ea când pășește tot timpul genunchiul și-l atinge de cimentul ăsta, știi? Iar la piciorul stâng e pus pe atele. Da, e pus pe atele și are ca un fel de roată care se mișcă, cam cum sunt, nu patinele, rolele alea. Zic bine role? Da, role. E exact, are ca o roată de aia care îi se învârte pe toată talpa așa, de sus în jos, de sus în jos, de acolo și mâncărimele, de acolo și gâdilatul, de acolo și tot. În mod normal e, cum să spun, nu știu dacă zic bine, paradox, dar cum să spun, cu ăsta, cu rolul asta, ar putea să se ducă să avanseze foarte mult în carieră și în tot ceea ce își dorește, în schimb, ăsta cu gips o ține pe loc. Curățăm tot, deblocăm, transformăm, dezintegrăm, eliberăm piciorul de toate aceste energii, de toate aceste informații. Îi mai percep la cap, acum că ne-am întors. Foarte multe linii neuronale în creștere, în formare, dar blocate. Are o rezistență când vrea să facă ceva, când vrea să să învețe o limbă străină, dar după aceea e ceva genul la ce-mi trebuie mie, pac, o blochează. Sau e prea târziu pentru mine, pac, o blochează. După aceea vine iar ego-ul și spune, păi da, uite că toată lumea știe, hai să învățăm și noi. Începe să o învețe, după aceea, pac, la ce-mi trebuie mie. Da, are legătură și cu picioarele care nu lăsau să avanseze și că toate sunt informațiile se transmit de la cap până la picioare. Și uite, mai percep în chakra inimii, dar
Pe spate, 2 elementali. Ăștia provocau foarte multă îndoială și nesiguranță și confuzie. Iar. Ok. Bine. S-a curățat totul, s-a eliberat totul. Emisferele să se echilibreze, să scoată orice undă de formă, orice emoție, orice amprentă trecută, orice amintire neplăcută. Dreapta e foarte inflamată, dreapta e prioritară, dreapta e... Și este, cum să spun, este 94 în energie masculină. Da. Are foarte puține momente când coboară și când se activează și energia feminină. Și are o chestie cu mantra și devine obsesiv de enervantă cu chestia asta tot timpul. Deci când vorbesc cu ea și îi le arăt și mă ajută să le scot, că eu îi le scot, tot timpul zice, sunt puternică, sunt o luptătoare. Maestă nu știu ce, da, păi sunt puternică, sunt o luptătoare. Și mai, deci cum să spun, e ca și când și hop, percep că iar i-am scos salvatorul, iar l-a reactivat. I-am scos nevoia de suferință, iar și-a activat-o. I-am scos, adică ea tot timpul folosește mantra asta, sunt puternică, sunt o luptătoare. Păi să scoată programul ăsta de puternică și luptătoare, că ea oricum este o puternică, dar luptătoare e un termen care poate să o ducă oriunde, să o rătăcească. Din mușchii mâinilor scoate asta cu luptătoare. Așa. Să scoată, că a muncit toată viața și a trebuit să fie o luptătoare ca să răzbească, dar acum nu-i mai este necesar, poate să renunțe la această construcție a ei, oricât de mult a muncit la ea, să o scoată pentru că nu este de folos. Da, și uite, acum spiritul meu mi-a arătat urmele ștampilelor ale semnelor de stigmatizare după gât și după coaste dinspre spate. Bun. Dacă are și de sacrificiu, urme, orice amprentă să iasă. Regrete, ce mai are, neputință, neajunsuri, atașament de orice fel, de programele vechi neplăcute, nemulțumire, îndoială, grijă excesivă. Dacă are toate astea, să le scoate de oriunde. Peste tot le scoate. Frica să iasă din zona de confort, rezistența la schimbare, frica de viitor, frica să încerce lucruri noi, frica de a fi fericită, iar e scoate din inimă, mila și tristețea, compasiunea excesivă, le scoate din tot spatele, cu ceafă cu tot. Conflictul și sacrificiu, iar după peste tot, durerea le scoate din stomac, din pancreas, din vezica urinară, din zona genitală, din genunchi. Timiditatea excesivă. Umilința, timiditatea excesivă, îi le scoate din cap, din gât, din inimă și din splină. Super. Și mai scoate, tot timpul vine să zic ăsta în zigzag, din intestine, salvatorul, jertfa, critica, frica, inferioritatea și umilința. Ok, foarte bine. Atât. Da, a scos și rezistența la schimbare. Hai și linia de potențial de suferință să o curețe, să-și dizolve toate programele de acolo, toate proiecțiile, toate informațiile destructive, nefolositoare, neplăcute, nebenefice pentru ea, transformate în lumină, în energie curată, și să-și proiecteze acolo tot ceea ce
tu îți dorești acum, Delia, te rog să-ți propui tot ceea ce îți dorești tu. Pe toate zonele, sănătate, relațională, abundență, înțelegere cu oamenii, iată, la serviciu, cu colegii, cu locul de muncă, cu tot. Și-a pus ceva? Da. Ok. Deconectarea de la egregoare, conștiințe colective, astrale inferioare, entități și câmpurile lor, absolut tot să curețe, să-și ia energia de peste tot, să transforme totul în liniște și lumină. Da. Și acum hai să chemăm persoanele din fizic pe care le-a întâlnit din toate timpurile, de când te-ai născut, până acum. Da. Să vedem cine a venit. În primul rând, și cele două, prietena și colega de serviciu, inclusiv. Da, sunt aici. Așa. La fată nu prea am ce să spun, pentru că are un câmp care nu-mi permite să văd nimic. Da, proaspăt nimic. Soțul este karmă încheiată. E chiar pe completare, pe susținere. Fratele, și el stigmatizări foarte multe, și el e un fel de erou și un fel de salvator și mai e puțin mai mult și pe victimizare din ce-l percep. Prietena. Da, amândouă sunt karmice. Percep, deci nu prietena, colega, aș spune, că o văd așa mai guralivă, mai înfiptă, mai... Aia care se ține după ea tot timpul. Da, percep că tot îi reproșează ceva de genul că a despărțit-o, că i-a luat bărbatul, că a despărțit-o. Într-o altă viață. Da. Ea îi zice Delii sau? Da. Îi tot reproșează zice, chestia asta. Da. Nu, colega, prietena, eu percep de... Colega are două părți. Prietena, mă scuzi. O percep o parte foarte albă, o percep o parte foarte neagră. Și e cum să spun, când vorbește partea albă, când vorbește partea neagră, când de răspuns partea albă, când de răspuns partea neagră. E duală. Ce lecție trebuie să învețe Delia? Că despre asta e vorba. De ce le-a întâlnit? Ce trebuie ca să-și echilibreze karma? Ea cum trebuie să se comporte? Da, dar nu e karmic cu ea, e de susținere. Ea trebuie să învețe să accepte atât partea pozitivă cât și partea mai puțin pozitivă în cel din fața ei, în special la ea. Să o accepte așa cum ea, să nu o judece, să nu o critice, să nu... Corect. Să o lase în pace în apele ei. Da. Și restul... Și cu prietena, ce trebuie să... Cu colega, ce trebuie să înveți? Asta care se ține după ea tot timpul. Să impună limite. Aha, să învețe să-i ține la distanță. N-are cum să o țină la distanță. Emoțional măcar. Nu știu. În mod normal nu se cere confruntare. În mod normal se cere pus punctul pe ei. Adică ceva de genul să-i traseze limită. Stop și până aici. Da, ea e bună. Da. Are o limită și asta. Așa, bun. Are de lucrat la capitolul ăsta. Hai să mergem mai departe. Să-i curățe cordoanele cu toți. Transmiți Delia acum că destructurezi tot ceea ce ai creat neplăcut, greșit la adresa lor. Le trimiți iubire, iertare, acceptare
și le spui că îi eliberezi și te eliberezi, ai încredere în ei, pentru că și ei pot să se ajute, să se descurce și să colaborați în condiții optime, în echilibru și armonie, să-și caute valorile în interiorul lor și sufletul și spiritul ca să poată comunica și să aibă încredere în ei înșiși. Să taie cordoanele, să le dizloce, să-și vindece rănile și la transgenerațional la fel. Da. Are acolo părinții, socrii, fratele decedat. Da. Fratele, datorită fratelui s-au stopat foarte multe din stigmatizările lor, ca să le spun așa. E ceva de genul, s-a sacrificat pentru transgenerațional și pentru cei care au urmat de la el încoace. Tot transgeneraționalul ei a cam suferit toți de stigmatizări. Percep foarte mulți gardieni pe transgeneraționalul ei, tot așa, datorită că mulți s-au sustras de la misiunile cu care au venit sau misiunile pe care le-au acceptat. Majoritatea conform contractelor, dar s-au sustras. N-au mai vrut să o facă. Ea n-a apucat să-și cunoască fratele, zice, de ce oare a murit așa de înaintea ei sau? Pentru că a venit să se sacrifice pentru cei care urmau după el, dar și pentru cei care au urmat, care au fost până în el. I-a ajutat cu ceva pe... Da, i-a ajutat pe cei care au urmat după el. Prin moartea lui? Tocmai, bineînțeles, prin moartea lui, tocmai de aceea și în semnele, semnele distinctive care așa, au fost pe ei s-au mai stompat, s-au mai dizolvat, zici? Exact cum a spus și ea, că ăsta s-a dus și l-a scos, că ăla de aici s-a dus și s-a rupt deci din a venit greșeală timpul și când l-a scos. s-a eliminat și energetic și atunci a găsit rezolvare și pentru semnele din Corect, fizic. prin sacrificiul lui s-au întâmplat chestiile astea, n-au fost coincidențe că așa le s-a nezărit ei să se ducă să-i scoată. Pur și simplu așa a fost să fie, prin sacrificiul lui, ceva de genul s-a iertat ce a urmat după el, dar și o parte din ce a fost până în el. Da, poți să-i mulțumești în gând, să vorbești cu el și să-i spui să-și caute sufletul și spiritul Delia, să aibă încredere în părțile lui, sunt singurele care îl susțin și care îl iubesc și îl ajută să-și creeze realitățile. De acolo și nevoia de a se bea alcool foarte mult pe transgeneraționalul ei. Ca să-și inhibe, să-și amorțească distragerea, suferința și faptul că ei tot timpul s-au simțit arătați cu degetul, s-au simțit în plus, s-au simțit vinovați și așa mai nu neapărat, da, vinovați, dar s-au simțit puși la zid, puși la colț. Ei în permanență au simțit că toți ceilalți au ceva cu ei, că toți ceilalți îi privesc ciudat. Și majoritatea nu prea au suportat chestia asta, tocmai de aceea au preferat alcoolul. Bine, alcoolul să știe că este dat ori de demonic, ori de dracu. Da, ăștia se hrănesc la greu când un om, după cum ai spus tu în sesiune, chiar o gură de alcool, de bere, de vin, de țuică, de orice, ăștia sunt pe fază și se bucură de orice picătură. Dar nu se cunoaște cantitatea care este sigură pentru a bea alcool. Păi de asta zic, și o gură, dacă bea tot, ei sunt toți bucuroși. Entitățile tot se hrănesc cu energia lor. Așa. Gata, confuzia, știi ce mai avea ea? Confuzia cu medicii se datorează, noi înțelegem, contractelor, da? Au fost erori medicale și în actuala viață cam până toată familia ei. Bineînțeles, și nu doar prin toată familia de acum, întotdeauna, datorită stigmatizărilor. Ca și cum cineva o recunoștea, uite, e stigmatizată, hai să încurcăm borcanele. De moment ce era stigmatizată, e ca și când nu se găsea. Nu că se găsea adevărul pentru ea. Exact, ei aveau deja ștampila. Ăștia sunt stigmatizați.
oricâte ei căuta, nu-i găsești decât foarte, foarte, foarte greu, dar de cel mai multe ori nu se găsea. Bun. Hai să vrea să, bun, să transmită informații și lor și să curețe. S-au transmis, s-a curățat. S-a curățat. Acum se taie. Să taie cordoanele. S-a transmis informația cu sufletul, cu spiritul, dar nu... Nu sunt receptivi. Fratele e singurul care e receptiv. Părinții... Bine, ea a făcut tot ce ține de ea, s-a eliberat, a dizolvat tot, blocaje, tot ce a fost, acum are cu... uită-te la drumul ei, dacă este liber, Amalia, unde ai găsit-o, dacă s-au destructurat. Așa. Inclusiv căruța a dispărut. Foarte bine, felicitări. Acum vrea să-și simtă spiritul. Hai să chemăm spiritul, să vedem, Delia, dacă îl percepi, roagă să te atingă pe undeva pe corp și spune-i, vorbește cu el. Spune-i că dorești să rămâi alături, să-l simți, să-l percepi, să-i asculți inspirațiile, susținerea, să o percepi, să rămână permanent cu tine de acum încolo. Și roagă să te atingă și spune-ne dacă percepi bine, dacă nu, nu-i problemă, merge mai departe, ne spui. Eu simți ca o apăsare în piept. Da? Pe piept a zis. Ok. Conexiunea cu energia pură a Pământului facem acum. Îți imaginezi din centrul tălpilor tale, Delia, două fascicule de energie pură, luminoase, strălucitoare. Acum că ești recuperată, ai energia ta și poți să te conectezi cu Pământul, curge energia prin tălpile tale și acum simți cum întâlnești sfera de lumină strălucitoare a Pământului cu care te conectezi acum, cu iubire și recunoștință, cu mulțumire pentru susținerea pe care ai avut-o și ai simțit-o din partea Pământului, atâta timp cât experimentezi pe Pământ, după aceea te deconectezi de tot și de toate, dar acum ai nevoie să rămâi în relație frumoasă, plăcută, armonioasă cu Pământul și te vizualizezi ca fiind un canal de energie până în creștetul capului și de acolo un alt fascicol de energie se revarsă în afara ta și caută frecvența sursei pure și conștiinței universale cu care te aliniezi și cauți matricea originală, îți cauți matricea ta originală cu toate valorile, calitățile tale cu care ai plecat din sursă în ordine și disciplină, ordinea universală, perfectă a universului, a sursei. Te întorci înapoi și te conectezi cu propria ta energie și îți activezi toate memoriile și puterea inimii, accepti și integrezi energia masculină cu energia feminină în proporții corespunzătoare pentru corpul tău, optime pentru corpul tău și integrarea celor trei părți, suflet, spirit, minte. În inimă. Bine, extindem și curățăm și casa acum. Nu, că i-am activat frecvență ca să-i deblochez glandele lacrimare. Bun. Și coloana, să vezi, ca să poată să se încarce permanent cu energia Pământului. De acum încolo. Trebuie să simtă. Spune-ne, Delia, dacă percep ceva în corp. Mișcări, senzații mai deosebite. Vârfurile degetelor de la mâna dreaptă. Da, nu te-am auzit. Vârfurile degetelor de la mâna dreaptă îmi pulsează. Aha, pulsează. Niște pulsații, da? La ochi. La ochi simți ceva? Se deblochează probabil ce e mai... S-a îmbunătățit puțin.
Parcă nu mai e așa de uscat. Și pe spate acum. Gata. Uită-te și la piciorul ăla, Amalia, care s-a M-am eliberat de lăsat puțin betonul ăla. capul, dar pe coloană nu mai simt așa durere. Nu mai simți durere pe coloană, zici. Așa, mergi și pe Așa. picior. Să încărcăm și piciorul. Nu mi-aduce pe picior. A, nu e E nevoie ca pe și picior. când n-are nevoie. Oh, perfect. S-a rezolvat cu împământarea, probabil. Ok, foarte bine. Felicitări fetelor. Hai să vedem curățarea casei. Ștergem din câmpuri orice amprentă, reașezăm câmpurile, care va constitui protecție totală și permanentă de acum. Refuzi să mai primești orice atac, orice informație. Eu nu mai știu, Amalia, dacă am dat comandă și de botez cu nunie, tot religios, de la Am copii, dat eu. de la așa. Bun, Spiritul meu mereu își amintește chestia asta Da. și o spune. foarte bine că eu mai uit. În casă nu-i percep nimic ciudat, dar percep că doar jumătate din casă. Nu știe soțul că facem sesiune? Ba da, știi. Mai stai cu cineva în afară de soț? Mai vine cineva? Nu, căței văd. Ah, doi căței. Curăță și partea lui, dar mi-o curăță mai vag, adică nu curăță cu aceeași intensitate. Probabil că n-are încredere în ce face ea, îi zice doar așa sau cum? Așa am de senzația. Hmm? Și el a zis că o să facă. Ce zici? Și el a zis că o să facă. A, da? E ceva mai... Îl reține ceva? cum să spun, nici nu îi percep atât de murdară partea lui, da? Deci îi percep casa curată, doar că intensitatea luminii care curăță partea ei este mult mai amplificată, așa, în schimb pe partea lui e o chestie mai suavă așa, mai și mai deschisă la culoare. Poate pentru că el tot face curățări cu tămâie și Palo Santo și... Corect. Perfect, bravo. Tămâie de la biserică? Da, nu știu. Știi că asta, aia e amprentată cu de-astea, cu... Na, Așa, în fine. că nu vine acum, cu așa în interesul lor, da. Mașina văd că la fel e curată și la locul de muncă e haos. Ce ai vrut să zici de ea? Are și un trailer. Te poți uita, te rog frumos, și la trailer. Al lui? Da. Nu-i văd nimic în neregulă la trailer. Nu-l văd. Ba chiar văd că s-a lucrat pe trailer. I-ai lucrat? Da. Vezi? Da, nu are nimic în neregulă pe el. Mulțumesc. În schimb, la muncă, ți-am zis, e haos. Da, îi curăță un scaun, da. Câmpul ei să și-l mențină ca să nu mai domine ceilalți. Așa. Și Robinetul abundenței văd că curge. recomandări, dacă are? Să învețe să-și impună limite, să învețe să vorbească și să nu-și mai asume toate responsabilitățile pentru ceilalți. Da. Cât la sută s-a recuperat energia sufletului? 100%. Conștientizare? 91%. Bun. Metabolizare câte zile? 4. Ei, stai bine, Delia. Ești receptivă. Spune-ne cum te simți, Delia. Ești bine? Da, și mai liniștită. Mai te doare capul? Vag. E normal acum că e și conexiunea puternică la sursă.
Dacă e orice altceva, cauză, motiv sau Mm-mm. bruiaj, uh, sau, cum să spun, o amprentă a minții ei, o senzație de durere să dispară, să iasă acum, să se transforme pentru totdeauna. Bun, dacă mai ai întrebări, Delia, lămuriri, ceva? Te uiți un pic la ceafa mea aici în spate, unde se termină capul și începe coloana vertebrală. De ce? Ce crezi că e acolo sau ce vrei să știi? Acolo ai avut un... De obicei acolo mă doare și migrenele cam de acolo, în partea stângă, de la ochi, în jos pe ceafă și coboară în jos pe Păi nu se aerisea acolo, că era blocaj pe coloană, era la ochi ce era. Ia să vedem Amalia, de ce? Corect, acolo la ceafă a avut implantul, conexiunea cu calculatorul central și după aceea pe coloană au fost implanturile alea 3. Este normal. Iar acum, cum să spun, nu simte durere de cap, acum simte chestia cu... Presiune? E chakra coroană care s-a deschis în mod optim, s-a echilibrat, dar simte și fluxul de energie. Și e mai degrabă ca un fel de vertij, un pic. Se simte disconfort, e imposibil să nu simți disconfort. Mai ales că o să-i creeze și puțin amețeală după, dar e ok, e perfect. Mai ales că ți-a lucrat și am activat în mod și deosebit, da, pentru a se rezolva la ochi. Al treilea ochi, oare? Ce că? Dacă i s-a deschis al treilea ochi sau să-i se deschidă ceva de genul. Nu o să ți se deschidă, este curățat. Chakra este curățată, dar nu o să ți se deschidă să începi acum să percepi cum te-ai așteptat tu să percepi. Nu ești pregătită să percepi atât de intens. Ok. Dar lucrurile vor schimba în momentul în care vei începe să-ți impui limite și să știi exact ce vrei tu pentru tine, nu pentru alții. Pentru că în momentul în care tu ai spus de al treilea ochi, tu deja te vedeai făcând în fizic premoniții pentru alții, iar lucrul ăsta nu ți se permite. Kilogramele în plus de ce le are? Mi-am adus eu aminte că mai erau. Erau de la astea, cum îi spune, implanturile alea, cercurile alea. Și plus de asta, la ea, uite, spiritul ei spune, acum la ea era și chestia asta pe care încă o mai are, sunt puternică, sunt o luptătoare și bineînțeles că și organismul trebuia să fie pe măsură ca să lupte și să fie puternică. Bun. Să-ți ștergi acum din memorie orice urmă de astfel de gând ca să lași noile programe să acționeze. Delia, și spune-ne dacă ne dai acceptul de publicare ca să închidem. Da. Mulțumim.